Copilăria deschide ferestre spre tărâmul magic al imaginației și al spiritului creator. Prima vârstă a omului stă sub semnul luminii, al solarității de plin afirmate, prin capacitatea uimitoare a oricărui copil de a reinventa lumea prin cuvânt, sunet, culoare, fascinând mereu prin frumusețea gândului. Lumina, prin ochi de copil, e rază de soare. E atingerea blândă și duioasă a mamei. E căldura îmbrățișării. E un curcubeu de soare și culoare. Lumina de la stele e visare. Un ocean, întrebări, meditare. Lumina din suflet e iubire, bucurie, iertare. Lumina minții e putere, dorință, arzătoare, inteligență. Lumina cărții, cunoaștere, ardoare, sudoare. Lumina din fereastră e copilărie veselă, zglobie. Lumina lumii, lumina învierii, e pacea, bunătatea, dăruirea, armonia și iubirea. Ferestre spre lumină este denumirea unui periplu imaginar în anotimpul primăvara, în preajma sărbătorilor pascale. Călătoria se repetă, an de an, ca un leitmotiv, cu aceeași temă, aceeași emoție, aceeași forță a luminii solare. Copiii, de fiecare dată alții, primesc cu bucurie în suflet această temă de casă. Se apucă de treabă, muncesc cu drag și spor. Razele de lumină inspiră și fiecare gând curat se așează pe foaia albă de hârtie. Din mânuțele lor ies nestemate lucrări inspirate de lumină. Unii realizează ferestre dincolo de care puterea minții noastre poate să întrevadă orice. Desenează primăvara ca un joc al bucuriei, al veseliei. Alții încondeiază sau decorează ouă. Dascălul, cu zâmbetul pe buze, savurează fiecare realizare, fiecare progres, fiecare fapt înțeles și își spune. De atâta lumină mi-s limpezi ochii, iar brațele amândouă desfăcute au crescut în sus și mângâie cerul, palmele lor bătucite. Degetele mele, tentacule ascuțite, pipă esensul acestei vieți ce curge prin noi, cu soarele deodată, iar rodul ideii, stârnit în șuvoi, erupt din granitica piatră, inundă solul mănos al viselor noastre și încântă simțirea cu triluri albastre. Vrăjit sunt, micuți sunt și dus chior de mână, dar din adâncul meu vibrând, un singur gând răsună. Lumină, lumină, lumină oricând.